Bună, dragilor, și bine ați venit la primul episod din seria Two Photographers, One Concept. Ideea de bază a acestui vlog este să evidențieze cât de mult contează aportul fotografului în tot procesul acesta creativ și cum un concept se poate interpreta în foarte multe moduri în funcție de viziunea artistului, adică a fotografului. Primul fotograf cu care colaborez în această experiență este Ștefana Mihailescu. A venit Ștefana seară la mine și împreună am făcut și lista cu temele posibile pentru acest vlog. Am făcut o listă cu 10 teme posibile pe care o să le urmez împreună cu alți fotografi de-a lungul timpului. Să vă arăt vouă! Ștefana, ești invitata mea. Mix it. Drum rolls. Ăla-i? Ăla-i. Is that it? Scuzați-mi șlapul, totul este foarte natural, asta e, n-avem ce face. Balet. Ce-mi faci? Noralu, caută model acum. Deci astăzi este duminică 23, Ștefana. Ce-i luni tu? E luni? E miercuri. No. Par de ce-i duminică în capul meu? Că am muncit azi. Whatever. Miercuri, 23 septembrie, 10:49 seara. Avem la dispoziție, cât am stabilit? 10 zile? Să terminăm shooting-ul. Yes, 10 zile în care trebuie să stabilim tot. Fiecare cu conceptul ei, cu ideile ei, cu modelul ei, cu absolut tot. Și să facem un shooting cu inspirație din balet. O să încep eu prin a-mi detalia planul de atac. O să caut o balerină cu care o să fac un shooting de studio. Vreau să mențin lucrurile cât mai simple și mai, nu știu, puțin extravagante, în ideea în care vreau să pun accent strict pe corpul balerinei. Vreau să evidențiez cât de frumos arată corpul ei în toate mișcările respective. Deci o să mă lipsesc și de make-up, și de hair, și de, nu știu, costume foarte fancy, pentru că am impresia că dacă o să adaug lucrurile acestea în cadru, o să distrag atenția de la esențial. Esențialul, după părerea mea, este cum arată corpul respectiv în toate mișcările acelea. Asta vreau eu să evidențiez, cât de frumos și maestos este totul în mișcările balerinei. Ștefana Mihailescu. O să vă spun câteva cuvinte legate de conceptul meu pentru crearea acestui shooting. Prima dată mi-am ales o balerină super talentată cu care am mai lucrat, Petra. I-am spus despre ce este vorba. Am vrut de la bun început să fac un city style photoshoot pe străzile Clujului. Am vrut să exprim frumusețea baletului oriunde, mai ales pe stradă. Ceva super basic care se poate transforma în ceva wow, super mișto. Ideea e că mi-am dorit foarte mult să am o echipă la make-up și hair și am găsit o persoană care m-a ajutat cu ambele, Emilia, care e foarte talentată. După cum se vede și în poze, a ieșit ceva super mișto. Pot spune că am mai lucrat cu fetele, cu fiecare dintre ele, și
a ieșit fix ce mi-am dorit. Mă bucur foarte mult că am fost invitată să iau parte la acest proiect cu Raluca. Sper că îi place ceea ce am realizat eu. Aștept mai multe proiecte pe viitor și dacă doriți să mă contactați, oricând sunt disponibile pe Instagram. O seară faină, zi faină, whatever. Toate cele bune. Bye, bye! Am ajuns la shooting, fetele își fac treaba deja. Am venit și eu să filmez behind the scenes ca să putem monta video final. Întrebați unde se schimbă modelele când e vorba de shooting-uri cu mai multe ținute? Răspunsul este oriunde! Acesta a fost primul episod, dragilor. Eu sunt super mulțumită cu tot ceea ce am obținut și sper să vă fi plăcut. Aștept părerile voastre atât pe Instagram cât și în comentarii aici și stay tuned for the next ones!